Salut din nou, aceasta este continuarea de la primul episod. Nu am știut că filmarea va dura doar 10 minute. Așa a fost, l-am setat, cred că din greșeală sau nu am fost atent. Bandicamul, să filmeze doar 10 minute. Deja aud un monstru. Bun. Hai mă, să terminăm mai repede aici. În fine. Așa. M-am uitat puțin la primul episod și nu prea am văzut că apare lagul. M-aș bucura să nu apară să nu apară în acest episod. Bun, de să lasă seara. Haideți să... Unde să ne facem oca? Să ne facem într-un molid. Că nu sunt brazi. Să ne facem casa. Of, nu pot alerga. Haide să mănânc această găină crudă. Aoleu. Sunt otrăvit sau ce am? Bun. Nu contează. Eu zic mai bine fac o căsuță așa, normală. Aici, sus. Să luăm acest dirt. Sper să nu vină vreun creeper să-mi distrugă tot. Aolo, nu se poate, deja apare lagul. Hai mă odată. S-ar putea să se închidă. Deci nu-mi vine să cred. Ba nu, în sfârșit. Încă o dată și de nenumărate ori îmi cer scuze pentru... Aolo, nu se poate. Mor, mă. Dă-i drumul de aici. Lasă-mă. Deci am încurcat-o și s-ar putea să mor pentru prima dată. Deci nu se poate așa ceva. Hai mă, mai repede, hai mai repede, hai. Aleargă, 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 aleargă. Voi intra aici, unde am săpat. E bun, deci... Aoleu. Haideți că, până la urmă, aici ne vom face prima noastră locuință, cum s-ar zice. Să pun torț aici, bun. Și haideți să ne terminăm treaba aici. Deja a început să-mi placă acest loc. Bun. Nu se... Dă-i drumul de aici. Oricum ne cum să ajunge aici. Așa. Fai de capul meu, nici nu prea mai am scânduri. Dar voi putea face măcar un cufăr. Un chest. Cum îl cunoașteți mulți. Așa. Voi avea nevoie de acest băț. Voi lăsa și torțele. Bun. Sper... Stați puțin să fac un furnace. Un cuptor. Voi pune aici. Cred că îmi fac și o sabie. Da. Gata. Uite, sabia este altfel. Avem nevoie doar de un băț și de două materiale din ce vreți să fie sabia. Dar ce mă fac că nu mai am mâncare? Bun. Haideți că luăm mâncare. Dar am nevoie de mai mult, că dacă voi mânca doar una, voi fi otrăvit. Oricum voi fi otrăvit. Așa ca să-mi fac puțin loc. Oare cum se mai făcea trapa? Nu mai știu cum se mai făcea.
Au, nu, n-am făcut bine ce am făcut. N-am făcut bine ce am făcut acolo. Bun, lăsăm așa. Pentru început. Ne aranjăm puțin locul. Aici las că voi sparge. Cred că au plecat mobii. Va trebui să mă duc după mâncare. Haideți să sparg aici. Oh, nu se poate, uite și un creeper, sper să nu mă vadă. Găină, vină cu că am nevoie de tine. Și un păianjen. Da, deci voi fi fugărit rău de tot. Ah, nu au dispărut. Ups. Voi încerca să mă duc după acea vacă. Bun, găini și ouă. Mai jos nu mă duc că sunt mobi. A, nu se poate, mi-a căzut direct în lavă. Bun. Nu. Hai mă, nu se poate. Aoleu, a început iar lagul ăsta să apară. Voi intra înăuntru, voi sta aici peste noapte. Gata. Haideți să pun găina. Bun. Haideți să-l pun pe tot și așa, oricum nu se va termina. Ole. Da, haideți să iau și celelalte ouă. Voi face în partea aceasta un fel de încăpere unde voi crește găini. Da, deci voi crește găini. Bun. Ajunge? Eu zic ajunge. Cred că am să fac niște gard, cred. Oricum am voi duce după lemn. Am făcut butoane din greșeală, nu se poate. Da, asta nu cred. Haideți mă, hai să mănânc bucata asta de carne protezită. Bun. Crește mult viața. Să ieșim la atac acum. Bun. Că am început bine. Dar mă enervează lagul acesta. Mă disper, aolă, și un Enderman. Și cred că m-a văzut și Creeper-ul. Uitați un Creeper aici. Nu fă buf lângă mine, te rog eu frumos, te rog, deci te-am rugat, de ce ești rău? Așa, bun. Praf de pușcă. Este, haideți că am și un topor la mine. Dar mai întâi să mor băcuța. Aolă, lagul ăsta mă disperă. Ba, da, deci vine către mine un zombie, l-am auzit. Aoleu, creeperul este exact lângă mine. Nu! Deci nu se poate, eram sigur că va veni la mine. Deci o luăm de la capăt. Haideți că știu unde a murit. Da, deci în partea aia. Eu nu mai am timp pentru episodul ăsta. Eu sunt Alex. Ne vom vedea în celălalt episod, când îmi voi găsi casa. Nu uitați să dați un like și să vă abonați. Vă mulțumesc pentru vizionare.